Pelicanul este una dintre cele mai impresionante păsări acvatice din lume, fiind ușor de recunoscut datorită ciocului său lung și pungii elastice aflate sub mandibula inferioară. Această pungă este folosită în special pentru capturarea peștilor, principala sursă de hrană a pelicanului. Există mai multe specii de pelicani răspândite pe diferite continente, însă toate sunt adaptate vieții în apropierea apelor, precum lacuri, delte, lagune și zone de coastă. În România, cea mai cunoscută specie este pelicanul comun, întâlnit în special în delta Dunării, una dintre cele mai importante zone umede din Europa. Alături de acesta poate fi observat și pelicanul creț, o specie mai rară și protejată. Delta Dunării oferă condiții ideale pentru aceste păsări, datorită bogăției de pește și a numeroaselor locuri de cuibărit. Pelicanii sunt păsări de dimensiuni mari, având o anvergură a aripilor care poate depăși 3 metri. În ciuda mărimii lor impresionante, sunt capabili să zboare pe distanțe lungi, folosindu-se de curenții de aer pentru a economisi energie. De multe ori pot fi observați zburând în grupuri organizate, într-o formație spectaculoasă. Un aspect interesant al comportamentului lor este pescuitul în echipă. Mai mulți pelicani colaborează pentru a conduce bancurile de pești către ape mai puțin adânci, unde capturarea prăzii devine mai ușoară. Această strategie demonstrează un nivel ridicat de cooperare între indivizi. Pelicanii au un rol important în ecosistemele acvatice, contribuind la menținerea echilibrului natural. Din cauza poluării, a distrugerii habitatelor și a activităților umane, unele populații sunt amenințate. Protejarea zonelor umede și a coloniilor de cuibărit este esențială pentru conservarea acestor păsări remarcabile. Prin aspectul lor impunător și comportamentul fascinant, pelicanii reprezintă un simbol al biodiversității și al frumuseții naturii. Cameleonii sunt printre cele mai fascinante reptile de pe planeta noastră. Deși au devenit celebri pentru capacitatea lor de a-și schimba culoarea, adevărul este mult mai interesant decât cred majoritatea oamenilor. Atunci când vedem un cameleon devenind verde, galben sau maro, am putea crede că încearcă să se ascundă de prădători. În realitate, schimbarea culorii este folosită mai ales pentru comunicare. Un cameleon își poate modifica nuanțele corpului pentru a-și exprima starea de spirit, pentru a impresiona un rival sau pentru a atrage un partener. Aceste reptile trăiesc în principal în Africa și Madagascar, unde s-au adaptat perfect vieții printre copaci și arbuști. Corpul lor este construit special pentru cățărat. Picioarele funcționează ca niște clești, iar coada poate apuca și susține greutatea animalului atunci când se deplasează printre ramuri. Poate cea mai uimitoare caracteristică a cameleonului este modul în care își folosește ochii. Fiecare ochi se poate mișca independent de celălalt, permițându-i să observe simultan două direcții diferite. Astfel, poate căuta hrană și, în același timp, poate fi atent la eventualele pericole. Când descoperă o insectă, cameleonul trece imediat la atac. Limba sa extrem de lungă este proiectată cu o viteză impresionantă și poate captura prada în mai puțin de o secundă. Totul se întâmplă atât de repede încât este aproape imposibil de urmărit cu ochiul liber. Datorită aspectului lor neobișnuit și abilităților spectaculoase, cameleonii continuă să îi fascineze pe cercetători și pe iubitorii de animale din întreaga lume. Ei ne amintesc că natura ascunde creaturi incredibile, capabile să dezvolte adaptări care par desprinse dintr-un film science fiction. Pinguinul este una dintre cele mai fascinante păsări din lume, fiind cunoscut pentru aspectul său distinctiv și pentru modul unic de viață. Deși face parte din categoria păsărilor, pinguinul nu poate zbura. În schimb, el s-a adaptat perfect mediului acvatic, devenind un înotător excelent. Aripile sale s-au transformat în înotătoare puternice, care îi permit să se deplaseze cu viteză și agilitate prin apă. Majoritatea speciilor de pinguini trăiesc în emisfera sudică, cele mai cunoscute fiind întâlnite în Antarctica. Cu toate acestea,
Nu toți pinguinii locuiesc în regiuni înghețate. Unele specii pot fi găsite pe coastele Americii de Sud, în Africa de Sud, Australia și Noua Zeelandă. Mediul în care trăiesc influențează dimensiunea, comportamentul și obiceiurile fiecărei specii. Pinguinii sunt animale sociale care trăiesc în colonii numeroase. Aceste grupuri le oferă protecție împotriva prădătorilor și îi ajută să își mențină căldura corporală în condițiile aspre ale regiunilor polare. Hrana lor este formată în principal din pești, calmari și crustacee, pe care îi capturează în timpul scufundărilor. Unele specii pot atinge adâncimi impresionante și își pot ține respirația timp de mai multe minute. Un aspect deosebit al vieții pinguinilor este grija pe care o acordă puiilor. În perioada de reproducere, părinții colaborează pentru a proteja ouăle și pentru a hrăni puii după eclozare. La pinguinul imperial, masculul este cel care incubă oul timp de aproximativ 2 luni, rezistând temperaturilor extrem de scăzute și vânturilor puternice. În prezent, multe specii de pinguini sunt afectate de schimbările climatice, poluare și reducerea resurselor de hrană. Din acest motiv, protejarea habitatelor lor naturale este esențială. Pinguinii reprezintă un exemplu remarcabil al capacității de adaptare a viețuitoarelor și continuă să inspire oameni din întreaga lume prin rezistența și comportamentul lor impresionant. Lupii sunt adesea considerați simbolul forței și al libertății, însă adevărata lor putere vine din unitatea haitei. Spre deosebire de imaginea populară a lupului solitar, majoritatea lupilor trăiesc și supraviețuiesc datorită regulilor stricte care guvernează viața în grup. Într-o haită, fiecare membru are un rol bine definit. Cei mai experimentați conduc grupul și iau deciziile importante, precum alegerea traseului, a locului de odihnă sau momentul potrivit pentru vânătoare. Conducerea nu se bazează doar pe forță, ci și pe experiență, inteligență și capacitatea de a proteja întreaga haită. O regulă esențială este cooperarea. Lupii vânează împreună, iar succesul depinde de coordonarea fiecărui membru. În timpul unei vânători, fiecare lup își cunoaște poziția și contribuie la efortul comun. După capturarea prăzii, hrana este împărțită, iar puii și membrii vulnerabili ai haitei sunt protejați. Loialitatea este o altă regulă fundamentală. Lupii își apără familia și rareori își abandonează membrii răniți sau slăbiți. Comunicarea joacă un rol important, iar urletele lor nu sunt doar sunete misterioase, ci mesaje prin care își coordonează mișcările și își mențin legătura chiar și pe distanțe mari. Poate cea mai importantă lecție oferită de lupi este că supraviețuirea nu depinde doar de puterea individuală, ci de capacitatea de a lucra împreună. În sălbăticie, haita este mai puternică decât orice lup singuratic, iar această regulă a rămas neschimbată de mii de ani. Albina este una dintre cele mai importante insecte de pe planeta noastră, având un rol esențial în menținerea echilibrului ecosistemelor și în producerea hranei. Deși are dimensiuni reduse, contribuția sa la viața oamenilor și a naturii este uriașă. Prin procesul de polenizare, albinele ajută la reproducerea unui număr foarte mare de plante, inclusiv a multor specii cultivate pentru consumul uman. O colonie de albine este organizată într-un mod impresionant. În stup trăiesc mii de indivizi, fiecare având un rol bine stabilit. Regina este responsabilă de depunerea ouălor și de asigurarea continuității familiei. Albinele lucrătoare se ocupă de colectarea nectarului și a polenului, de îngrijirea puietului și de întreținerea stupului, în timp ce trântorii au rolul de a fecunda regina. Munca albinelor este neobosită. În timpul zborului, ele vizitează numeroase flori pentru a aduna nectar, pe care îl transformă ulterior în miere. Acest produs natural este apreciat atât pentru gustul său plăcut, cât și pentru proprietățile sale nutritive. Pe lângă miere, albinele produc și alte substanțe valoroase, precum ceara, propolisul, polenul și lăptișorul de matcă,
utilizate în alimentație, medicină și cosmetică. Albinele sunt și un indicator important al sănătății mediului. Scăderea numărului lor poate semnala existența unor probleme precum poluarea, utilizarea excesivă a pesticidelor sau schimbările climatice. Din acest motiv, protejarea albinelor reprezintă o responsabilitate comună. Plantarea florilor melifere, reducerea utilizării substanțelor chimice nocive și susținerea apicultorilor sunt câteva dintre măsurile care pot contribui la conservarea acestor insecte prețioase. În concluzie, albina este mult mai mult decât un simplu producător de miere. Ea reprezintă un element indispensabil al naturii, contribuind la biodiversitate și la siguranța alimentară. Respectul și grija față de albine înseamnă, în același timp, grijă față de viitorul nostru și al generațiilor care vor urma. Ciocănitoarea pare o pasăre obișnuită, până în momentul în care afli că își lovește capul de un copac de peste 20 de ori pe secundă, fără să pățească absolut nimic. Pentru un om, un impact de acest fel ar provoca instant o comoție cerebrală gravă. Pentru ciocănitoare însă, este doar o zi normală în pădure. Secretul se află în anatomia ei incredibilă. Craniul ciocănitorii funcționează aproape ca un sistem natural de absorbție a șocurilor. Limba ei este atât de lungă, încât se înfășoară în jurul craniului și ajută la distribuirea impactului, protejând creierul de lovituri repetate. Practic, natura a construit una dintre cele mai eficiente căști de protecție din lume. Dar partea și mai interesantă este motivul pentru care face asta. Sunetul pe care îl auzi în pădure nu este doar o pasăre care lovește un copac la întâmplare. Ciocănitorile caută hrana ascunsă sub scoarță, își construiesc cuiburi și chiar comunică între ele prin vibrațiile produse în lemn. Unele specii pot detecta insecte aflate adânc în interiorul copacilor doar după sunet. Și poate cea mai ciudată parte este viteza cu care lovesc. Ciocănitoarea poate suporta forțe de peste 1000 de ori mai puternice decât gravitația Pământului. Un om nu ar rezista nici măcar unei fracțiuni din acel impact. Așa că, data viitoare, când auzi bătăile rapide într-un copac, amintește-ți că privești una dintre cele mai impresionante mașinării create de natură. O pasăre care sfidează limitele pe care creierul uman le-ar putea suporta vreodată. Vulturul este una dintre cele mai impresionante păsări de pradă din lume și simbolizează puterea, libertatea și dominația cerului. De-a lungul istoriei, vulturul a fost folosit ca simbol de imperii, armate și civilizații datorită forței și privirii sale impunătoare. Vulturii trăiesc pe aproape toate continentele și preferă zonele muntoase, pădurile întinse sau regiunile apropiate de lacuri și râuri. Sunt păsări extrem de bine adaptate pentru vânătoare și pot observa prada de la distanțe uriașe. Vederea unui vultur este de câteva ori mai puternică decât cea a unui om, ceea ce îi permite să detecteze animale mici chiar și de la sute de metri înălțime. Aripile lor impresionante le oferă capacitatea de a plana ore întregi, fără să consume multă energie. Unele specii au o anvergură a aripilor care depășește 2 metri. În zbor, vulturii folosesc curenții de aer pentru a se ridica foarte sus pe cer, unde domină complet spațiul aerian. Vulturii sunt prădători extrem de eficienți. Ei se hrănesc cu pești, iepuri, rozătoare, șerpi și alte păsări. Atacul unui vultur este rapid și precis. Ghearele sale puternice pot exercita o forță uriașă, suficientă pentru a ucide prada aproape instantaneu. Multe specii de vulturi formează perechi pe viață și construiesc cuiburi uriașe în copaci înalți sau pe stânci greu accesibile. Unele cuiburi sunt folosite ani la rând și pot deveni enorme în timp. În culturile vechi, vulturul era considerat o creatură sacră. Romanii îl foloseau ca simbol al puterii imperiului, iar în multe legende era văzut drept mesager al zeilor. Deși sunt animale puternice, multe specii de vulturi au fost afectate de distrugerea habitatelor,
poluare și vânătoare. În unele regiuni, populațiile au scăzut drastic, iar protejarea lor a devenit foarte importantă. Astăzi, vulturul continuă să inspire oamenii și rămâne una dintre cele mai spectaculoase și respectate păsări din întreaga lume. Maimuțele sunt printre cele mai inteligente și fascinante animale de pe planetă. Ele trăiesc în păduri tropicale, în junglă și regiuni muntoase din Africa, Asia și America de Sud, iar comportamentul lor seamănă uneori surprinzător de mult cu cel al oamenilor. Există sute de specii diferite de maimuțe, de la maimuțe foarte mici, care încap în palma unei mâini, până la gorile uriașe care pot cântări peste 200 de kilograme. Unele trăiesc în copaci aproape toată viața, în timp ce altele petrec mai mult timp pe sol. Maimuțele sunt animale extrem de sociale și rareori trăiesc singure. Ele formează grupuri complexe, în care fiecare individ are un rol bine stabilit. Comunicarea dintre ele este foarte avansată și include sunete, expresii faciale și gesturi. Uneori, maimuțele pot transmite chiar și semnale de alarmă diferite în funcție de tipul pericolului. Inteligența lor este impresionantă. Unele specii folosesc unelte pentru a sparge nuci, pentru a scoate insecte din copaci sau pentru a obține hrană. Cercetătorii au observat că anumite maimuțe pot învăța rapid, își pot aminti soluții la probleme și chiar pot recunoaște propria imagine într-o oglindă. Maimuțele sunt și foarte agile. Brațele lor puternice și coada flexibilă le permit să se deplaseze rapid printre copaci. Unele specii pot sări distanțe uriașe fără să cadă, iar altele se balansează prin junglă cu o viteză incredibilă. Hrana diferă în funcție de specie. Multe maimuțe mănâncă fructe, frunze și semințe, dar unele consumă insecte, ouă sau animale mici. În pădurile tropicale, ele joacă un rol important, deoarece răspândesc semințele plantelor și ajută la regenerarea pădurilor. Din păcate, multe specii de maimuțe sunt amenințate de distrugerea habitatelor și de braconaj. Tăierea pădurilor tropicale le reduce spațiul de trai, iar unele specii au ajuns în pericol critic de dispariție. Datorită inteligenței, comportamentului social și asemănărilor cu oamenii, maimuțele continuă să fascineze cercetătorii și rămân unele dintre cele mai uimitoare animale din lume. Vidra este unul dintre cele mai inteligente și agile animale care trăiesc în apropierea apelor. Vidra este un prădător extrem de rapid și perfect adaptat pentru viața în râuri, lacuri și zone umede. Corpul său lung și flexibil îi permite să înnoate cu viteză foarte mare, iar blana deasă o protejează de temperaturile scăzute ale apei. Blana unei vidre este atât de densă încât apa aproape nu ajunge la pielea ei. Din acest motiv, vidrele pot supraviețui chiar și în ape foarte reci. Vidra este un vânător excelent. Se hrănește în principal cu pești, dar poate consuma și broaște, raci sau alte animale mici. În apă, reflexele sale sunt incredibil de rapide, iar uneori poate prinde prada în doar câteva secunde. Un lucru fascinant este faptul că vidrele sunt considerate printre cele mai jucăușe animale din natură. Ele alunecă pe noroi, se joacă între ele și chiar folosesc pietre pentru a sparge scoici sau alte animale cu cochilie. Unele vidre păstrează aceeași piatră preferată ani întregi. Vidra poate sta sub apă mai multe minute fără să respire și își închide automat urechile și nările atunci când se scufundă. Mustățile sale sunt extrem de sensibile și o ajută să detecteze mișcările peștilor chiar și în apă tulbure sau întuneric. Deși pare un animal liniștit și simpatic, vidra este foarte atentă și dificil de observat în natură. În trecut, numărul lor a scăzut mult din cauza poluării și a distrugerii habitatelor. Însă în multe zone, populațiile au început să își revină. În România, vidra poate fi întâlnită în apropierea râurilor curate și în delta Dunării. Prezența ei este considerată un semn că apa este sănătoasă și ecosistemul funcționează bine. Cu aspectul său amuzant
și abilitățile impresionante de vânător, vidra rămâne unul dintre cele mai fascinante animale care trăiesc lângă apă. Castorul este unul dintre cele mai impresionante animale constructori din lume. Deși pare liniștit și chiar amuzant la prima vedere, castorul poate schimba complet natura din jurul său. Este cunoscut pentru barajele uriașe pe care le construiește din lemn, noroi și pietre, unele fiind atât de mari încât pot fi văzute chiar și din satelit. Castorii folosesc copacii pentru a crea adevărate sisteme de apărare. Cu ajutorul dinților lor extrem de puternici, pot roade trunchiuri groase în doar câteva minute. Dinții lor cresc continuu pe tot parcursul vieții, iar acest lucru îi ajută să nu se tocească complet. Barajele construite de castori au un rol foarte important. Ele încetinesc apa râurilor și formează mici lacuri, care îi protejează de prădători. Intrările către adăposturile lor sunt de multe ori ascunse sub apă, ceea ce face foarte dificil atacul altor animale. Dar castorii nu își schimbă doar propriul habitat. Oamenii de știință spun că aceste animale pot transforma complet ecosistemele din jur. Zonele create de ei atrag păsări, pești și multe alte specii, iar uneori ajută chiar și la reducerea efectelor secetei și inundațiilor. Castorii sunt animale foarte muncitoare și trăiesc în familii bine organizate. Ei comunică prin sunete, mirosuri și chiar prin lovirea apei cu coada atunci când simt pericol. Această lovitură puternică funcționează ca un semnal de alarmă pentru ceilalți castori din zonă. Un alt lucru surprinzător este faptul că un castor poate sta sub apă timp de aproximativ 15 minute fără să respire. Corpul său este perfect adaptat pentru viața semiacvatică, iar blana deasă îl protejează de temperaturile foarte scăzute. Deși mulți oameni îl văd doar ca pe un animal drăguț, castorul este de fapt unul dintre cei mai importanți ingineri ai naturii.